Și să fac o poză? Așa, nu cât încșoare să vadă trâșii. Așa ceva buhane de asta, n-aveți? Ha, mă, stai. Așa? Dar ce vrei să faci? Spui pe Odnoclassic, să Da, vrei? Cum să cum să... Îți mă stai, dar îți creadă că ceva ca pompar. Eu de aproape să o fotografiez. Ia să văd și pe video. Să vadă și video? La altă. Dar stai să ne nastroiesc aici, iată. Se vede Saga? Saga se vede, clar că se vede, stai ca muș. Așa. Eu, stai ca muș poza, hai eu poză așa normală. Că te-ai croi. Da, hai. Stai, leacă. Stai. Hai, gata? Stai, leacă. E ca... Nu s-a fotoaparat de-al Saga să vadă. Saga, știu.